Președintele Italiei, Sergio Mattarella, a ajuns astăzi la Chișinău. Este prima vizită oficială a unui președinte italian în Republica Moldova. Colega mea, Tatiana German, știe agenda înaltului oaspete și vine cu detalii. Tatiana, bună seara, te ascultăm! Bun găsit, Angela, bun găsit, doamnelor și domnilor. Aceasta este prima vizită oficială a unui președinte italian în Republica Moldova, chiar dacă Italia este unul dintre cei mai importanți parteneri economici ai țării noastre. Cu ocazia vizitei sale astăzi aici, la Palatul Republicii, este organizat un concert la care participă cei doi șefi de state. Evenimentul a început la 18:30, însă presa nu a avut acces înăuntru. Este de menționat că președinta Maia Sandu a fost prima care a ajuns la eveniment, ea fiind și cea care l-a întâmpinat pe omologul său italian pe covorul roșu. La evenimentul de astăzi au fost invitați membrii cabinetului de miniștri, parlamentari, ambasadori, șefii structurilor de forță, dar și reprezentanții ai diasporei din Italia, care au revenit acasă creând aici afaceri de succes. Fiecare invitat a avut acces în clădire în baza unei invitații oficiale, însă nu înainte să treacă și un control de securitate. Revenind la informații organizatorice, mâine președinta Maia Sandu îl va întâmpina la președinție pe omologul său italian în cadrul unei ceremonii oficiale. Ulterior, cei doi vor susține și o conferință de presă. În aceeași ordine de idei, mâine președintele italian Sergio Mattarella va avea o întrevedere și cu șeful legislativului Igor Grosu. Ulterior, cei doi vor depune flori la monumentul lui Ștefan cel Mare. Amintim că ultima vizită oficială între Maia Sandu și Sergio Mattarella a avut loc acum 3 ani la Roma. Acestea sunt informațiile de aici. La revedere!